Salut! Astăzi aș vrea să discutăm despre o tehnică foarte interesantă și foarte utilă pentru voi. O tehnică preluată din jurnalism. Se numește piramida inversă. În vremea de acum zeci de ani, când nu era tipar digital, jurnaliștii scriau articole, dar nu știau cu exactitate cum vor apărea ele, unde vor apărea în ziarul respectiv și nici nu aveau siguranța că articolul respectiv va apărea în întregime. Articolele erau plasate în pagină folosindu-se de cadre din metal. Literele erau din plumb, erau așezate așa și de multe ori un articol nu avea suficient spațiu pentru prima pagină sau a doua pagină sau unde era plasat și era trunchiat. Iar alteori se tăia pur și simplu pentru că nu încăpeau toate sau nu încăpeau în întregime. Asta făcea că atunci când un jurnalist scria un articol, el să nu știe de fapt dacă articolul va intra în întregime, parțial sau va fi trunchiat într-o măsură foarte mare. Pentru asta se folosea această tehnică a piramidei inverse, în care ce era mai important era pus în titlu. Da? Titlul era grăitor, un subtitlu care explica contextul, după care în primul paragraf scriau ceea ce este esența în articolul respectiv, după care a doua chestiune, cea mai importantă, a treia chestiune, a patra și abia la sfârșit puneau chestiuni de context. În așa fel încât dacă redactorul tăia din articol, el să își păstreze coerența și sensul. De ce e important asta astăzi? Avem studii care arată că oamenii nu mai citesc în întregime, da? Citesc în diagonală, citesc numai prima parte a mesajelor noastre. Suntem practic în situația jurnaliștilor din trecut, dar din alte motive. Pentru asta e foarte util să folosiți această tehnică a piramidei inverse în tot ceea ce scrieți. Fie că sunt e-mail-uri, comunicate de presă, white paper-uri, scrisori de vânzări, ce vreți voi. Cum să face asta? Păi să dăm un exemplu. Să zicem că vrem să scriem despre companiile Alpha și Beta care se unesc, fuzionează pentru a concura cu compania Gamma pe piața de widgeturi. Da? Un titlu percutant ar fi Alpha și Beta își ascult armele în bătălia cu compania Gamma pe piața de widgeturi. Subtitlu: Alpha și Beta se pregătesc de fuziune. După care, prima chestiune cea mai importantă. Alpha și Beta fuzionează, iar compania rezultată se va poziționa ca un competitor mai puternic pentru compania Gamma. Compania Gamma, lider de piață în piața widgeturilor, are o cotă de piață de 40%. Alpha, în paranteză 13% și Beta, în paranteză 8%, vor forma un joint venture care speră să rețină cei 21% combinația ai celor două companii și să câștige noi clienți. Există posibilitatea ca Oficiul Concurenței să aprobe această fuziune, deoarece compania rezultată nu va avea o cotă de piață dominantă. După care trecem la chestiunile mai puțin importante. Directorul Alpha declară că contribuția firmei sale va consta în tehnologie așa. Directorul Beta spune că este foarte optimist cu privire la rezultat pentru că cutare. La sfârșit putem pune chestiuni de istoric. Gamma este proprietatea cutare. Alpha e cotată la bursă nu știu unde. Beta e cunoscută pentru produsele nu știu ce, nu știu cum. Pentru că nu sunt chestiunile cele mai importante pe care le-am pus sus. Avem piramida perfectă. Cei mai important sus către cei mai puțin importanti. Chiar dacă cei care vor citi acum articolul nostru vor citi numai o parte din el, avem siguranța că mesajul principal s-a transmis. Ok, asta este. Dacă ați ajuns până aici, înseamnă că vă interesează să comunicați mai bine. Vă sugerez să folosiți această tehnică în tot ceea ce scrieți și să-mi spuneți și mie care sunt rezultatele. Până data viitoare, nu uitați să apăsați pe butonul subscribe dacă nu sunteți abonați și pe clopoțelul din dreapta ca să fiți notificați când adaug filmele. La revedere!